cine aici? Acest nebun sunt ieftini și adaptați. Ieftin ca Braga. Unde merge 1000, merge și 100 de mii de euro. El a cheltuit aproape 300 de mii de euro pentru a-și amenaja grădina. Ca să ai grijă de așa ceva, nu e treabă ușoară și nu recomand la nimeni să facă prostia să ia așa ceva, că în afară de plăcerea altora care vin și vizitează, pentru cel care are în grijă treaba asta, e un balamuc. Da, e balamuc în fiecare zi, pentru că țânțăreanul dă petrecere și dacă, Doamne ferește, cad frunzele din arbuști, îi trebuie doar un pretext și grădina e plină de musafiri. De exemplu, se bucură 100 de persoane, vedeți mesele pregătite, numai pentru lucrările de întreținere, administrație sunt vreo 7-8 persoane aici în curte. Aici e toată flora și toată fauna existentă în zonă. O găsiți la noi aici în curte. Multe le avem în ghivece și le băgăm iarna, le protejăm, le băgăm în încăperi. E o muncă continuă. Pe o suprafață de 3 hectare se întind ienupări pitici, platani, pini, salcâmi, sălcii, dar și 4 palmieri. Palmierii își petrec iarna la căldură, adică în sufragerie. În ultimii ani au început să ne vină clienți care prima dată, în urma excursiilor pe care le-au avut, au îndrăgit acolo o anume plantă și au pus-o în grădină, dar ea nu a rezistat la condițiile noastre de climă. Așa că puțin se mai încumetă să le mai cumpere, pentru că gerul le omoară imediat. Românii cheltuie în medie 2-3 mii de euro pentru amenajarea unei grădini. Doamnelor și domnilor, bună dimineața! Bună dimineața și bine v-am regăsit la a doua oră de observator. Iată cele mai importante știri ale orei 7. Un preot neatent era să-l bage în mormânt pe un băiat de 19 ani. Amândoi au ajuns la spital după ce mașinile lor au fost distruse. Pentru copilul său și-a riscat viața, un constănțean a sărit în fântână după băiatul de numai 2 ani și a reușit să-l salveze de la nec. Cu clop în cap și traistă de oșan în mână, Traian Băsescu s-a prins în horă cu maramureșenii. Președintele a fost la Sâmbra Oilor. În Goana, după profit, mulți comerciani pun pe tarabă produse eco pline de euri. Rămâneți la observator să vedeți dovada. Dă-ule start dimineții tale. Începe ziua la cafea cu Anca. Bună dimineața, bine ați venit la cafea. Ăsta da weekend incendiar, foarte multe trupe cu nume mare la sărbările de vei din acest an. Cred că este pentru prima dată când atât de multe trupe își fac apariția într-un oraș micuț până la urmă. Nu ne-am bucurat cu toții de Boschito, de Hara, de Analia Selis și trupa ei, de Raluca, dar și de artiștii locali. Au fost daci, au fost romani, au fost simulări de lupte, dar ce nu a fost acolo? Care ați participat, cu siguranță ați văzut. Dacă nu, cu siguranță colegii mei au realizat un material și veți vedea pe grupajul informativ. Dar ideea este că după un astfel de weekend încărcat, parcă cel mai bine merge un restart acum, pentru că se spune că reduce senzația de oboseală și nu doar se spune, pentru că știți bine că eu îl încerc de foarte multă vreme și chiar reduce senzația de oboseală. Problema este că nu am avut restart la mine în weekend și abia așteptam să vin la muncă să beau un restart, să-mi iau doza de vitamine, miere, fructoză și tot ce mai conține restartul. Dacă auziți ceva deja, să știți că este o familie de căței la noi în platou, dar nu vrem să vi arătăm de pe acum. Vrem să rămâneți alături de noi, să vedem împreună știrile și să vedem apoi despre ce e vorba.
Bun găsit la Observatorul Local. Zilele Devei au scos în stradă mii de deveni. Aflat pentru prima dată într-un concert live la Deva, Boschito a incendiat inimile devenilor pe ritmuri latino. Începând cu prichindei care abia au învățat să facă primii pași și continuând cu absolut toate vârstele. Oamenii au dansat până i-au ars stălpile în Piața Unirii din Deva. Prima seară de distracții în stradă a fost deschisă de primarul Devei, Petru Mărginian, și oaspetele din Ungaria, primarul orașului Sighetvar. Noi, cei din administrație, vă respectăm pe dumneavoastră, trebuie să respectăm acest oraș și trebuie să ne respectăm pe noi. Vă mulțumesc mult că sunteți astăzi prezenți aici și în niciun caz sărbările Devei nu se vor mai desfășura în parcări ale hipermarketurilor, ci aici, în centrul Devei, pentru că Deva este un oraș frumos și trebuie să-l cinstim ca atare. A meghívását szeretném megköszönni Sighetvar nevében. În primul rând, aș dori să mulțumesc în numele orașului Sighetvar pentru invitația lansată. És szeretnék neki gratulálni ehhez a nagy jelentőségű városi rendezvényhez. Și vă doresc mult succes pentru aceste evenimente organizate cu ocazia Zilei Orașului. Atmosfera s-a încălzit încet cu evoluția trupelor și interpreților din Deva și Hunedoara. A urmat apoi trupa Desperado din Cluj. Muzica country a încălzit pe spectatori, care au început să danseze și să cânte împreună cu artiștii de pe scenă. Tinerii, dar și cei mai în vârstă s-au bucurat de ritmurile country rock. Ne ascultăm și ne distrăm! Foarte bine! Și gata de party! Super! E grozav! În primul rând îmi place formația asta, sunt nebunit după ei. Foarte bine! Distracție maximă! Atmosfera s-a încins și mai mult când pe scenă au urcat DJ Rino și Silvia. Dansatoarele sexy și ritmurile antrenante i-au cucerit pe toți spectatorii. Știu că este greu, așa va fi mereu, până când voi referi. Poate într-o zi, când ne vom întâlni, de tot durerea se va risipi. Momentul fierbinte al serii a fost concertul Boschito. Artistul a mărturisit că este pentru prima dată la Deva și a fost cucerit de frumusețea fetelor din cetate. Deci ori e party și o facem lata aici în Deva de merge buhu, știi cum e, ori dacă nu, ne facem că cântăm o piesă și am plecat. Deci, rămâne la latitudinea voastră. Prima noapte de concerte s-a încheiat cu gândul la următoarea zi de sărbătoare. A fost senzațional. Sâmbătă pe străzile Devei au apărut fantome ale trecutului, mașini de epocă, adevărate bijuterii purtate elegant de șoferi îmbrăcați la 4 ace pe ritmuri vechi de Charleston. Peste 50 de motoare bătrâne, dar adevărate, venite din toate timpurile. Peste toate, daci romani, cavaleri medievali, domnițe, toate și toți la cea mai frumoasă paradă care a avut loc vreodată pe străzile Devei. Este o moștenire de familie care o păstrez și eu, să o dau mai departe generației următoare. Ce fel de mașină e? Este un aero fabricat în Cehia și a fost în familia regală. În momentul în care regele Mihai a primit gradul de sublocotenent, a primit-o cadou de la președintele Cehiei din anul respectiv, numit Beneș.
Parada a început cu vehicule de epocă care au atras mii de priviri. Nici motocicliștii nu s-au lăsat mai prejos. Ei au fost cei care au încins atmosfera și i-au făcut pe oameni să tresare la sunetul tobelor încinse. Spune-mi cum ți s-a părut până acum? Foarte ok, numai că sunt prea mult și să încing motoarele. Foarte mulți motocicliști, foarte frumos. Preț de câteva minute, oamenii au avut ocazia să urmărească o luptă între daci și romani. Astăzi a fost o rememorare a unui moment extrem de dramatic din istoria noastră. 101, 102, 105, 106, războaiele daco-romane. A fost o reprezentație care a avut ca scop să atragem oamenii spre istoria adevărată a acestei țări. Mii de oameni s-au bucurat de spectacol și au venit să vadă această paradă în premieră la Deva. Super! Ar mai trebui să fie cât mai des făcute organizații din astea, să ne mai destindem, că muncim de dimineața până seara. De asta super, organizație frumoasă. Ce v-a plăcut cel mai mult din ceea? Cel mai mult bikerii. Îmi plac motocicletele. Fain, îmi place. Ce ți-a plăcut cel mai mult? Motocicletele. Super! Împreună cu nepoțelul meu suntem încântați, cred că ca toată lumea. Paradă foarte frumoasă, cam rar vine aici la Deva să fie parada, fanfara, muzica care a fost foarte bine. Cinste conducerii municipiului Deva pentru sărbarea cetății Deva. Spuneți-ne, cum e parada de anul ăsta? Foarte frumoasă, chiar nu mă așteptam să fie atât de frumoasă, chiar foarte multă lume bucuroasă, lume care a vrut să iasă la soare, la spectacol, la mașinile de epocă, la motociclete, la tot ce se poate mai frumos la dumneavoastră în Deva. Evenimentul a continuat apoi cu un concert al fanfarei elevilor din Sighetvar, Ungaria. Aia e. A fost o sâmbătă seară explozivă cu trupa Hara, o seară care a mișcat și pietrele din piața primăriei. Devenii au dansat, au cântat și au cerut multe bisuri. Au vrut aiurea și au vrut ca noaptea să nu se mai termine. A fost un concert Hara de excepție la zilele Devei. Analia Selis a deschis a doua zi de distracție la sărbările Devei. De la cei mai tineri până la cei mai în vârstă au cântat și au dansat pe ritmurile latino. Mă bucur să vă cunosc. Și eu, și te mai aștept la Deva. Publicul foarte frumos, orașul foarte frumos. Mă bucur, o să rămână în suflet și în gândurile mele tot timpul cu acest concert. Raluca și Cristina au făcut show acasă. Organizatorii au vrut ca artistele noastre să fie prezente la sărbările Devei. M-am simțit minunat pentru că mi-a fost tot timpul foarte teamă să cânt la mine acasă, pentru că sunt oamenii care te cunosc de mic și a fost genial, foarte mare emoții. N-am mai avut emoții de foarte mult timp și n-am mai avut un asemenea concert de foarte mult timp. Când Hara a urcat pe scenă, atmosfera era deja încinsă. Devenii au arătat că știu să se bucure de sărbătoarea cetății și au rezonat cu Hara de la mic la mare. Mii de deveni au fredonat, au urlat, au dansat și au strigat că vor aiurea, unul dintre hiturile formației.
La semnalul meu, măcar o dată, în seara asta sau în timpul festivalului Zilele Devei, toată piața aici trebuie să sune aiurea. Da? Măcar o dată. Bun, dar o facem așa, partelenește, organizat, da? La semnalul meu, toată lumea strigă aiurea. Ia să vedem. 1, 2, 3 și... Foarte tare, foarte tare. Un public foarte cald, empatizează foarte bine cu ce facem noi și o să venim cu drag oricând. Încântați de spectacol, devenii nu s-au mai dat duși acasă. Au cerut numeroase bisuri ca Hara să revină pe scenă. După ce a devenit președintele Agenției de Supraveghere Financiară, Dan Radu Rușanu a renunțat la politică și la funcțiile din Parlament. A venit la Deva să se întâlnească cu foștii colegi de partid și cu primarul municipiului Deva. Cu toții a lucrat perfect, timp de 13 ani, fie ca senator, fie ca deputat de Hunedoara. Acum le-a promis sprijin în continuare din noua funcție pe care o ocupă. Dan Radu Rușanu a reprezentat interesele județului Hunedoara în Parlamentul României timp de 13 ani. El a fost deputat și senator și membru al unor comisii de specialitate din forul legislativ al țării. Colegii glumesc acum pe seama faptului că la început l-au privit ca pe un mitic venit pe plaiuri hunedorene. Cu timpul s-a dovedit că a avut o influență hotărâtoare asupra unor mari proiecte de investiții și a contribuit la atragerea de fonduri guvernamentale pentru județ. Un om care, chiar dacă este mitic, cum îl tachinez eu mereu, cel puțin din 2000 este un hunedorean gerbegel și un hunedorean mai hunedorean decât mulți dintre noi care ne batem în piept că suntem oamenii locului, dar care facem atât de puțin pentru locurile care ne-au propulsat. Prezența domnului Rușanu la București și faptul că eu l-am cunoscut, cei drept, relativ puțin din 4 în 4 ani când erau alegeri, m-a făcut să mă hotărăsc să intru în politică. Personal îi datorez negocierea pe care a făcut-o cu Hunedoara împreună cu domnul președinte, evident, cu Hunedoara la Liberal. Personal îi datorez locul pe care îl ocup în Comisia de Buget Finanțe. Conducerea primăriei Deva apreciază activitatea fostului politician și sprijinul pe care acesta l-a acordat în cadrul USL candidaților acestei formațiuni politice pentru alegerile locale și parlamentare. Îi mulțumesc pentru că a avut încredere în mine și cel mai important lucru pentru mine a fost că sfaturile care mi le-a dat înainte, cu mult de a fi candidat, acceptat de organizația PNL Hunedoara și de colegii din PSD, dar sfaturile dânsului mi-au prins bine. Dan Radu Rușanu spune că s-a străduit să aducă cât mai mulți bani și investitori în județ și a contribuit cu idei, sfaturi și proiecte pentru dezvoltarea județului. Mândria și realizarea noastră este aceea că am crescut și lăsăm în spatele nostru o echipă tânără, o echipă competentă, o echipă profesionistă. Unul dintre proiectele pentru care Rușanu insistă mult este conurbația Deva-Hunedoara-Simeria. El spune că aceasta este vitală și că județul nu are viitor economic fără conurbație. Asta pentru că există și alte zone care atrag fonduri și investitori, precum Timiș, Cluj și Sibiu. Să creați o aglomerare urbană de 150.000 de locuitori care va putea să atragă investitori și locuri de muncă, care va putea să fie competitivă cu Sibiu și chiar cu Clujul și Timișoara. După ce a demisionat din funcția de deputat, urmează ca în Colegiul Hațeg, Ținutul Pădurenilor, să se organizeze alegeri.
Moment deosebit pentru tinerii membri ai clubului Interact Deva. Ei au avut festivitatea de cartare a organizației, ceea ce înseamnă oficializarea activităților și proiectelor pe care le desfășoară. Interact este clubul celor mai tineri aspiranți la prezența în organizațiile Rotaract și Rotary. Festivitatea s-a desfășurat în cadrul unic oferit de singurul parc militar de distracție din Europa. Festivitatea a fost organizată de seniorii din clubul Rotary din Deva, dar și de guvernatorul acestor organizații pe districtul România-Republica Moldova. Cartarea clubului Interact înseamnă mult pentru tinerii membri, toți elevi de liceu. Ei au avut și până acum mai multe activități prin care au ajutat copiii aflați în dificultate. Noi am muncit foarte mult la fiecare proiect, am avut în total în acest an aproape, adică în toamnă se va împlini un an, am avut în total 6 proiecte, din care la 3 proiecte am colaborat cu Rotaractul, care ne-a și ajutat la început să ne organizăm. Este cel mai important eveniment pentru noi, devenim oficial grup, acum ne putem numi într-adevăr Interact. Până acum am demonstrat doar că suntem în stare să devenim Interact, să facem parte din Rotary Club. Emoțiile au fost mari și atunci când fiecare membru al clubului Interact s-a prezentat în fața colegilor și invitaților. Bună ziua, mă numesc Pusat Andreea, am 17 ani, sunt în clasa 11-a la Colegiul Național Decebal, profil științe germană maternă, învăț germană ca limbă maternă din clasa 1-a. Am ales să fiu un Interact, deoarece îmi place munca în echipă și mă consider o persoană sociabilă. De asemenea, datorită Interactului mi-am făcut prieteni noi și am învățat într-adevăr ce înseamnă să ai responsabilități în viață. Coordonatorii clubului spun că în această structură tinerii învață ce înseamnă disciplina, omenia și modul de a-ți duce visele la îndeplinire. Ați ales o cale care nu ușoară, e grea. E grea pentru că sunteți în plină formare profesională, sunteți în momentul în care vă alegeți viitorul profesional și aveți și partea aceasta care vă va ocupa timp, dar sunt plin de optimism pentru că le puteți duce și în același timp vă va și ajuta în formarea voastră profesională și în formarea voastră ca și caractere, ca și personalități. Sunt două organizații de tineri care vreau să se implice în viața comunității. Vreau să învețe, să servească pe cei din jur. Vreau să dea înapoi ceva din ce au primit din moment ce au ajuns la școlile sau la universitățile sau în serviciile în care își desfășoară activitatea. Cartarea înseamnă practic o ceremonie specifică mișcării rotariene prin care clubul se constituie propriu-zis ca organizație, devine instituție cu statut, cu acte în regulă, cum se spune. Tinerii s-au bucurat de locația unde s-a desfășurat întâlnirea cu colegii de la Rotaract și cu seniorii din clubul Rotary Deva. Aventură moto în țara pădurenilor. A 5-a ediție Enduro Panorama a transformat localitatea hunedoreană Ghelari în capitala riderilor europeni. 400 de motocicliști din aproape 20 de țări au concurat în munții Poiana Ruscăi. Evenimentul a ajuns cea mai mare competiție de gen din țară. Startul s-a dat într-o veche carieră din Ghelari, în țara pădurenilor. Cei aproape 200 de rideri înscriși la clasa extrem au zburat cu motoarele peste obstacole, în timp ce cei de la hobby s-au străduit să treacă de unele probe. Today was a very good race. I had a lot of fun. This path is very nice, very hard. Yes, the people is very hot and give me a lot of force, strong. Very good, traseu perfect, huh? Best race in my life. Really. Bine, traseul mi s-a părut minunat. Singura problemă a fost praful. Da, traseul un pic cam dificil cu capcane multe. Deci în rest a fost foarte bine, dar nu. Au fost niște șanțuri care nu au fost semnalizate și nu. La una am și căzut. Alte sute de iubitori ai sporturilor extreme au venit să admire nebunia pe două roți.
s-au așezat de-a lungul traseului la cele mai spectaculoase probe. Numai pomeniți curajoși, tineri, frumoși. Bravo lor, bravo lor. Sunt foarte mulți, Mai mulți ca la orice ediție. Mai mulți ca la orice ediție, da, sunt foarte... Păcat că nu știm, nu scrie pe țară așa, să reușim să-i... Care din România, care au numerele alea pe care nu le știm, dar mă rog. Prologul stabilește de fapt ordinea la start. Cei câțiva kilometri pregătiți de organizatori au fost îndeajuns pentru a departaja concurenții. Fie că a fost vorba de obstacole artificiale sau de cele naturale, probele au pus la grea încercare îndemânarea și rezistența fizică a motocicliștilor. Nu, dar am ratat acolo. Cum-i traseul? Pentru ăsta mai începător greu. A 5-a ediție, 360-70 de participanți, aproape 20 de țări. O ediție reușită o să fie. Surprize? 220 de km de traseu de hard enduro, multe surprize și astăzi și mâine și duminică. În proba de la Râu, până și Dani Oțil a avut probleme. Din cauza numărului mare de rideri, Albia s-a transformat într-o imensă mocirlă. Viața riderilor din concurs a devenit tot mai grea și asta pentru că organizatorii le-au pus în fața participanților un traseu care îi poartă pe cei mai grei peste 100 de kilometri. Acestea au fost primele informații locale ale acestei săptămâni. Urmează rubrica Meteo prezentată de colega mea, Alexandra Crainic. Eu vă mulțumesc pentru atenția cu care ne-ați urmărit. Vă doresc o săptămână excelentă. La revedere! Dacă e marți, sunt reduceri în farmaciile Remedia. În fiecare marți, de la ora 13, ai discount de 13% la coplată în baza cardului de fidelitate. Rubrica Meteo vă este oferită de farmaceutica Remedia. Bună dimineața și bun găsit la informațiile meteo. După vremea atât de bună urmează și o porție de furtună. Încă de aseară vremea a devenit ușor instabilă, iar norii adunați pe cer au lăsat în urma lor ploi în averse și descărcări electrice. Vântul a fost și el cam nervos. Astăzi vom continua cu aceeași vreme agitată. Deasupra județului vor poposi noi grupuri de nori aducători de ploi. Nu vor fi cantități însemnate, dar vor răcări atmosfera. Astfel, la prânz, termometrele vor indica temperaturi cuprinse între 14 și 19 grade. Și la Deva vremea va fi una instabilă, cu momente cu soare, dar și cu momente în care cerul se va acoperi de nori densi încărcați cu precipitații. Vântul va sufla din vest cu intensificări în timpul ploilor. Temperaturile zilei vor oscila între 15 și 20 de grade. Cam atât despre vreme. Sunt Alexandra Crainic și vă aștept și la jurnalele următoare cu noi informații despre vremea din județ. Pe curând! Dacă e marți, sunt reduceri în farmaciile Remedia. În fiecare marți, de la ora 13, ai discount de 13% la coplată în baza cardului de fidelitate. Rubrica Meteo v-a fost oferită de farmaceutica Remedia. Rețeaua Națională de Clinici Laurus Medical vine în întâmpinarea pacienților din județul Hunedoara cu servicii de cea mai bună calitate pentru tratamentul modern al acneei și psoriazisului, depistarea cancerului cu dermatoscopul digital, eliminarea alunițelor și a negilor cu radiofrecvența, tratamentul afecțiunilor pielii prin tehnici medicale de ultimă generație. Laurus Medical. Sănătate prin calitate. Prăjituri de casă, torturi din ciocolată frișcă sau marțipan, saleuri pe gustul tuturor. Ingrediente 100% naturale, combinate în laboratorul propriu după rețete de succes. Cofetăria Select din Hunedoara vă propune o gamă variată de produse de patiserie și cofetărie, cafea, ceai și băuturi răcoritoare. Cofetăria Select, specialități dulci și savuroase pentru momente unice. Cofetăria Select îți pregătește prăjituri ca la mama acasă și torturi gustoase și arătoase.
Atitudine, frumusețe, armonie. În saloanele Attitude din Hunedoara și la Centrul de Estetică din Deva primești răsfățul de care ai nevoie. Te întâmpină o echipă de profesioniști desăvârșiți. Ai la dispoziție soluții și terapii complete pentru un trup frumos și sănătos. Coafor și hairstyling marca Joico, estetică facială, remodelare corporală, manicură și pedicură cu produse OPI, epilare definitivă, mesoterapie, fotoîntinerire și depigmentare, înlăturarea celulitei și întinerirea epidermei cu ajutorul LPG, terapii babor pentru relaxare și, nu în ultimul rând, tratamente personalizate adaptate necesităților fiecărui client. Cu ajutorul tehnologiilor avansate, rezultatele sunt spectaculoase, iar transformarea vizibilă. Acum saloanele Attitude vin cu o propunere tentantă pentru cei interesați de reprofilare sau specializare în domeniul esteticii. Attitude te invită la școala de calificare pentru pregătirea viitorilor profesioniști în domeniul esteticii și al întreținerii corporale. Învață cum să dai atitudinea potrivită mâinilor, feței, părului și întregului corp. Attitude. Îndrăznește, meriți mai mult. Magazinul de cadouri Signoria celebrează pasiunea pentru frumos și rafinament și vă oferă un cadou pe măsură. Un serviciu de porțelan în stil clasic, care impresionează prin claritatea materialului din care este lucrat, prin transparența acestuia, dar și prin culorile rafinate și bordura aurită. Acest serviciu de porțelan, format din 22 de piese, este potrivit pentru un cadou individual sau colectiv, pentru casă nouă sau cu ocazia nunții. De altfel, magazinul de cadouri Signoria își dorește să aducă în atenția publicului un nou concept de a face daruri, și anume acela al unui cadou colectiv cu o valoare mai importantă. Astfel, mai multe persoane pot contribui cu o anumită sumă la cumpărarea unui cadou consistent și de foarte bună calitate, cum ar fi acest serviciu de porțelan format din 22 de piese. Revenit, bună dimineața din nou, ați văzut atmosfera care a fost la sărbările Devei. Ei bine, așteptăm și alte ediții la fel de spectaculoase și pentru că deja se aude ce vă spuneam și în prima parte a emisiunii, vreau să-i salut pe invitații mei prima dată, după aceea vedeți exact ce este aici, doamna Angela și domnul Caroi Calauz. Bună dimineața! Bună dimineața! Și aveți aici o întreagă familie de frumoși, că fiecare în parte este minunat. Noi de jumătate de oră ne jucăm aici, unii au obosit deja de la atâta joacă, alții se hrănesc și au și căzut. Unul dintre părinți s-a relaxat total pe canapea. Toată lumea este în regulă aici la noi la emisiune, doar cafea nu vor, în rest. Cine sunt ei? Să facem cunoștință cu toată lumea, nu? Ei sunt familia de Ogarbe Barzoi, Canisa Vânt de Primăvară se cheamă. Ea este Aruna. Aruna Atali de Vila Silva. Tăticul este aici de față. Tăticul se cheamă Franco pe scurt. Crescătoarea lui provine din Franța. Crescătoarea lui i-a spus mai ciudat pentru că e o doamnă foarte drăguță și care în fine are o canisă mare și bine cunoscută. I-a spus François Mauriac. Am înțeles. Dar îi spuneți Franco. El e Franco. Și aici sunt cei 8 copilași. Cele 8 minuni ale lor. Pe care, de fapt, încercăm noi să-i promovăm, de fapt nu neapărat pe ei, ci întreaga rasă, pentru că rasa este într-adevăr rară, însă în alte țări sunt sute de exemplare, la noi în țară de ordinul 28, 25. Și există o explicație în acest sens? Ați încercat să o căutați? De ce nu ar exista la noi în țară? Deși, spuneați, iată, în alte țări sunt destul de mulți. Este destul de ciudat și pentru noi să aflăm treaba asta, pentru că ei sunt chiar niște cățeluși foarte comozi, echilibrați, pot ține și de cățel de companie, deși sunt de fapt câini de vânătoare. Sunt niște vânători extraordinar de buni. În alte țări se folosesc și la curse.
Sigur că nu este ceea ce ne dorim noi pentru ei. De fapt, la noi în țară nici nu mai există niciun fel de club de ogari, nu se face nici coursing, nici racing. Diferența e cam în felul următor. La racing se aleargă după iepure, însă pe un circuit de tip stadion. Se cronometrează și sunt pariuri extraordinar sunt, de... după părerea noastră, reprobabile. Cât timp varianta cealaltă de coursing e o distracție pentru toată lumea. Da. Primesc punctaje pe insistență, inteligență, anticipare. Bănuiesc că la noi în țară, fiind vorba de atât de mult, de puține exemplare, nu e cazul de concurs. Nu există. Noi am vrea foarte tare să facem un început în sensul acesta. Am luat legătura cu alți crescători de ogari și poate într-un târziu o să și reușim. Au nevoie de o pistă între 800 și 1000 de metri lungime. Și ce să zic, este o bucurie nespusă pentru ei. Deci îi vezi că încep să trepideze și chiar se bucură să alerge. Ați încercat așa ceva cu Aruna și cu Franco? Aruna chiar are licență de coursing, pentru că este o fetiță foarte cu minte și cu instincte extraordinare. Franco, după cum se vede și aici, e mai mămos un pic și a alergat minunat la câteva curse. În Ungaria am fost cu ei la coursing, în diverse locuri unde s-au organizat. La un moment dat, la jumătatea cursei, s-a întors la stăpânul lui, la tăticul lui, să-l întrebe, oare am voie să fug mai departe? Pot să prind chiar iepurele? Și bineînțeles că a pierdut, a fost depunctat și nu a mai luat licența. Data viitoare ar fi mult mai bine dacă ar exista o dată viitoare, pentru că spuneați că încercați să promovați cumva asta, să se întâmple într-adevăr. Ați luat legătura cu unele persoane care au astfel de exemplare. Ce părere au? Și-ar dori și ei asta? Cum să nu? Deci e o dorință mai veche, numai că fiind puține exemplare, este destul de costisitor participarea la expoziții. Trebuie clubul de ogari să organizeze expoziții și nu puține, cel puțin o expoziție pe an, unde trebuie să fie cel puțin 300 de exemplare. Deci nu este 300 de exemplare în general. Da, arbitrii internaționali, chiar și arbitrii de la noi din țară își doresc treaba asta, numai că, ce să zic, lucrurile se mișcă destul de greu. Ce vreți să faceți cu cele 8 frumuseți? Pentru că mă gândesc că nu o să puteți să-i țineți pe toți. Nu, deși ar fi foarte plăcut și amuzant pentru noi, e bine să aibă fiecare stăpânul său și care să-i ofere afecțiune. Și despărțiți foarte greu de ei. O, da. Categoric. Asta este, hai să zicem, momentul pe care cu groază ni-l imaginam, dar trebuie să vină și acesta. Probabil vă doriți să plecați cumva de acasă o perioadă, să decide altcineva cine pleacă și... Oricum o să ținem o fetiță, pentru că ceea ce am căutat este să perpetuăm anumite caracteristici ale rasei. Aruna, care are niște calități nemaipomenite, cum am spus, de instinct, schelet extraordinar de bun, în schimb are părul mai scurt. Franco, care este de expoziție. Haide, Franco. Haide, Franco, să te vedem cât ești de frumos, așa, de expoziție. Uite-ți, și mămos, am înțeles că ești. Da, deci este... Băieții sunt mai spectaculoși. Dar așa au băieții părul mai lung și fetele este mai aproape scurt. ca în familia de lei. Băieții sunt cu coamă, sunt spectaculoși, fetele își fac de fapt treaba la vânătoare, chiar așa se întâmplă, fetele atacă prada, o imobilizează și vine băiatul și dă lovitura de grație. Cam asta se întâmplă. De fapt, ei erau folosiți în vechime, mai cu seamă de țarii ruși, că acolo a fost creată rasa, la vânătoare de lup. Și practica era în 3 exemplare, alergau... Avem și câteva fotografii. Da, sunt multe fotografii de epocă. Aici este o categorie de ogarul rusesc în artă. Sunt bine cunoscute
exemplarele familiei regale de la noi, în special Regina Maria avea mai multe exemplare pe care le folosea tot la vânătoare. Sunt mai multe poze cu maestatea sa la castelul de la Balcic, la Peleș, înconjurată de pui de ogar și de barzoi, de fapt, că da. Asta este. Și se făceau cadou exemplare deosebite între familiile regale. Domnul Caroi, mai puteți ține în frâu acolo? Cred că nu mai sunt 8, e destul de greu din ce văd. M-aș ocupa și eu de unii dintre ei, doar că astfel aș putea pierde legătura cu regia, pentru că eu sunt capnat aici. Dar aș vrea la un moment dat, este o fetiță care vine spre mine, da? Aș vrea să drăgălesc și eu o fetiță, dacă vrea să ajungă la mine, o să fac asta cu cea mai mare plăcere. Ei sunt ceea ce am mai făcut și înainte de micuți, au doar 4 săptămâni. Și la 4 săptămâni au deja o ținută foarte bună, se poate vedea boticul care e mai lung decât la câinii uzual, să zic, lăbuțele mai lungi. Dar nu se vede încă de foarte micuți boticul chiar atât de lung. Mă gândesc că pe parcurs, cam la ce vârstă ajung să arate așa ca și părinților? Aproximativ ca și robă, după un an jumate, chiar 2 ani, roba, blănuța, dar în rest, osatură, schelet, cam peste o lună o să fie foarte ușor de recunoscut. Dar cât au ei acum? Că n-am vorbit despre o lună. O lună au acum. Chiar o lună, dragii de ei. Franco are 3 ani și Aruna 4 ani. A fost foarte interesant, ne-am mai plimbat prin Deva, bineînțeles, cu ei și cel puțin cât vreme Aruna era fetița mică, arăta destul de ciudat pentru un câine, așa că eram foarte des abordați de copii, mai cu seamă, oare acesta e un câine? Sunt convinsă că nu treceți neobservați când vă plimbați cu ei. Aveam chiar grupuri de copii care se luau după noi și strigau câinele girafă. Capră, ziceau. În toate felurile. Adevărul e că arată absolut diferit de orice altă rasă de câine. Nu poate fi confundat cu nimic. Diferențe mari există, într-adevăr. Ei, ca vânători, nu merg după miros, merg după contact vizual. De aici consecința unică. Ei nu ratează, adică ratează foarte, foarte rar. Cei care totuși folosesc urma olfactivă au fost selecționați și renunțați la creștere, pentru că ar fi fost o pierdere inutilă de timp urma după miros față de contactul vizual, care e foarte, foarte rapid. De fapt, spuneam și eu, ei sunt vânători excelenți și în puține țări din Europa mai sunt lăsați să vâneze din această cauză. De fapt, în Rusia, în Spania se vânează. Sunt câteva imagini cu vânători din ziua de astăzi. La noi în țară, dat fiind că au fost lăsați să vâneze. Da, au fost lăsați să vâneze. Da, aici sunt imagini de la prezentările pe care le-am avut în țară și în alte țări. Am uitat să povestesc că ei sunt multipli campioni, interchampion se cheamă. Sunt campioni cu amândoi părinții de România, sunt campioni de Serbia, de Moldova, de Macedonia. V-am spus eu, dragilor, că invitații noștri sunt cu totul și cu totul deosebiți, iată campioni. Așa arată copiii în fugă. Și spuneam că este interzisă vânătoarea cu ei la noi în țară, chiar considerat braconaj. Ambii sunt înregistrați la Poliția Județeană, pentru că în sudul țării au vânat și au exterminat populații de iepuri și de fazan. Deci, cum spun, vânează extraordinar de bine, dar nu este calitatea pe care putem să o punem în evidență la noi în țară. Am o întrebare. Cum de mă lasă Aruna să stau eu aici cu micuța ei? Ei sunt foarte echilibrați și sunt extraordinar de
încrezători în om. Am înțeles. Este convinsă că nu o să-i fac nimic. Absolut Cum o convinsă. cheamă? Că stau aici cu ea și să știm, să ne cunoaștem Canisa mai bine. are, toți puii au început de literă S. Canisa se cheamă vânt de primăvară, pentru că ambii părinți sunt născuți primăvara și pentru că blănița lor în vânt, în alergare, arată extraordinar, parcă e un dans. Da. Așa. Băieții sunt toți cu nume de vânturi, în special din Orientul Mijlociu, pentru că originea rasei este din Orientul Mijlociu, combinat de un țar rus cu un ciobănesc de Siberia ca să reziste la temperaturile de acolo. Și cum spuneam, un băiat, de pildă, se cheamă Strong Harmatan, e unul, într-adevăr, foarte mare. Da. Era încă de mic, mă rog, de acum o lună? Era cel mai mare dintre Era chiar frați? primul născut, da. Primul născut de obicei e chiar micuțul acesta. El este Strong Harmatan. Da. Cel mai puternic dintre... Da, așa. Mai avem pe micuțul Shamal, micuțul Simum, care e un vânt otrăvitor și ca să nu fie așa otrăvitor i-am spus Soft Simum. Mai avem și Rocco și fetițele care se cheamă Sweet Breeze, Silver Rain și acolo în mână este chiar o fetiță pe care o cheamă Starlight. Ia uitați pe mea ce frumos stă aici. Starlight. Ea e Starlight. Safir Sibila, micuța de aici. Da. Ei, urmează acum să le înaintăm actele pentru pedigree, ei se microcipează și o să aibă, desigur, pașaport de sănătate. Ei, foarte tare am vrea să dăm măcar un exemplar și poate în coproprietate sau oricum suntem evident interesați mai departe și de evoluția lor, adică putem să-i prezentăm în expoziții dacă viitorul proprietar o să dorească. Spuneați că sunt destul de puține exemplare în țară, iată deja cu 8 mai mult, pentru că sunt 8 puiuți extraordinari. De ce ar alege cineva un astfel de cățel? Ne-ați spus, sunt loiali, sunt cuminți, au o grămadă de calități, dar așa pentru o familie, de ce ar alege, în momentul în care decid să aibă un animăluț, un cățel, de ce ar alege ogarul rusesc? Ogarul rusesc ca și ogar de vânătoare nu se mai folosește la noi în țară. În Rusia, da, în Spania, da. Ca și pet de companie e perfect posibil. Chiar putem recunoaște că pe noi ne obligă să stăm mai mult în aer liber, în natură. Foarte mulți cred că orice ogar are nevoie de foarte multă mișcare. Ei sunt buni alergători, dar fără motivație greu se urnesc. Sunt foarte, foarte leneși. Seamănă la caracter mai degrabă cu pisicile. Sunt în stare să stea ore întregi, am ținut cu noi la birou. Dimensiunea nu este asemănătoare deloc, dar... Exact. 8 ore sunt în stare să stea trântiți pe o canapea fără probleme. Ceea ce se vede. Cum a ajuns Aruna, deja își căuta locul pe canapea, știa că aici trebuie să stea, are nevoie de confort, da? Să revin la întrebare. Pe noi ne obligă să stăm mult în aer liber. Ca să alergăm cu ei, e aproape imposibil. Chiar imposibil, da. E destul de mare. Ei zilnic, dacă alergă 5-10 minute de capul lor, dacă într-adevăr ar trebui să-i antrenăm, ar fi necesar acel dispozitiv de cursing, care înseamnă un fir aproape de 1 kilometru, întins, nu pe linie dreaptă, ci în zigzag, se montează niște fulii în gazon și cu un motor se acționează cu viteză variabilă. Ei atunci, într-adevăr, atunci ar arăta tot talentul lor și pseudo-meseria lor. Eu sunt convinsă că dacă v-aș lăsa pe dumneavoastră, domnul Caroi, să povestiți despre calitățile pe care le au și de ce ar alege cineva un astfel de exemplar, ați putea vorbi la nesfârșit, pentru că nu aveți cum să nu iubiți din moment ce aveți această rasă de cățel. Dar mai povestim după, pentru că vreau să vă întreb acum dacă le place muzica.
Da, sunt chiar exemple foarte bune. Pink Floyd, cum ar fi concertul Pompei, Mamzelle Nobs, care acompaniază muzicuța. Un concert de filarmonică, dumneavoastră credeți că le-ar plăcea? De multe ori am pățit că în mașină am ascultat concert de vioară și cei mari au început să cânte. Haideți să încercăm cu un concert despre care vă spuneam, de filarmonică. Este o filmare de joi, din cadrul zilelor de vei, sărbărilor de vei, da? Vedem acum, ascultăm și vedem dacă le place. Revenim. Dragii mei, câți oameni de valoare are Deva. Încă nu i-am descoperit pe toți, dar vă promit că încetul cu încetul, împreună cu Sandu Gruian și cu colegii mei din primărie și Consiliul Local, vom face în așa fel încât, chiar dacă e puțin târziu, să-i descoperim și să vă-i prezentăm. Bine ați venit, maestre, la Deva, bine ai venit, orchestră a Filarmonicii Banatul din Timișoara la Deva și deja au început să ne facă curte pentru viitoarea regionalizare care va începe de la 1 ianuarie. Noi ne vom numi Banatul. Vă mulțumim mult că ați acceptat invitația noastră. Și, dragii mei, în numele primarului, a primăriei și a Consiliului Local, se acordă titlul de cetățean de onoare domnului dirijor Nicolae Moldoveanu pentru bogata sa activitate artistică. Să ne trăiți și să mai veniți la Deva. Cum vă amintiți Deva pe acele? Deva pe acele vremuri este exact ca în ziua de astăzi, în afara faptului că, bineînțeles, s-a schimbat puțin peisajul Devei, dar fiind faptul că n-am mai fost aici de practic de 30 de ani. Deci este foarte emoțional această vizită în Deva. N-am mai fost decât foarte rar aici, trăind în străinătate, însă am recunoscut Deva imediat, deci nu este absolut nimic nou pentru mine. Care vă e cea mai dragă amintire cu orașul? Cetatea. Cetatea este cu siguranță un simbol al orașului Deva, cetatea care pe vremea în care eu eram aici cetățean, ca să zic așa, în rezidență, o vizitam destul de des, deci mergeam pe jos până sus la cetate și reprezenta pentru mine un simbol, un urcuș ideologic, ca să spun așa, și am regăsit cetatea, încă n-am vizitat-o acum de când s-a reconstruit, dar sper să am timp să o vizitez și această cetate cred că dă aura întregului oraș. Are un orășel ca Deva șanse în fața marilor orașe culturale și poate căpăta un public? Aceasta este o problemă foarte complexă, care cred că deține de complet alte aspecte, ca de exemplu aspectele geopolitice. Deva și, de fapt, și Hunedoara și întregul județ Hunedoara, bineînțeles, că este puțin izolat față de Europa. Deci drumurile europene care trec prin România nu trec neapărat prin Hunedoara și Deva. Și asta este un factor extrem de important
că aceste mișcări europene să aibă loc și pe meleagurile Devei. Asta ar însemna că ar fi vizitată Deva de mulți cetățeni străini. Nu cunosc într-adevăr care sunt condițiile, dar bănuiesc că Deva nu este un oraș vizitat foarte des de către cetățenii europeni și cred că asta ar fi foarte important, să se dezvolte infrastructura turistică a Devei, să existe o atragere spre acest oraș, spre Deva și Hunedoara, spre aceste meleaguri care sunt minunate, bineînțeles, dacă ne gândim și la Munții Retezat și așa mai departe. Cred că cu timpul Deva va deveni un oraș european foarte interesant și trebuie să vă spun un lucru pe care l-am descoperit în Marea Britanie și pe care cred că mulți deveni nu-l cunosc. Există o denumire latină al orașului Deva, pe engleză se numește Chester. Și eu am vizitat acest oraș Chester, care este de fapt mai micuț decât Deva, care este chiar la granița între Marea Britanie și Scoția, care pe vremea Imperiului Roman reprezenta cel mai de nord punct al Imperiului Roman. Și acolo există o cetate și acolo există un zid de apărare și am citit undeva într-un muzeu că orașul de fapt se numește Deva, se numea Deva în limba romană de atunci. În ziua de astăzi, în Anglia, se numește Chester. Deci asta dovedește că un fost oraș roman, nu știu acum dacă Traian a fost atunci sau cineva când s-a dus în Marea Britanie, a devenit un interes istoric și poate această șansă ar putea să aibă și Deva în viitor. Nu mă pot pronunța dacă lor le-a plăcut sau nu. Cert este că au fost convinți. Înseamnă că e de bine, nu? Ascultă destul de des muzică clasică și chiar le place. Plus că dacă sunt puțin agitați, trebuie să înțelegem și noi. I-am ținut deja destulă vreme aici, a durat până am început, până s-au acomodat și nu au ei atâta răbdare, nu? Dar nu am auzit... N-am auzit-o nici pe Aruna, nici pe Franco să latre deloc, nu? Nu latră. Nu prea latră. Acesta este un alt avantaj pentru care ei se pot ține chiar în apartament. Nu deranjează vecinii pentru că nu latră. Da, doar că mă gândesc că în apartament nu e chiar indicat din cauza spațiului. Ar trebui să fie un apartament mai generos ca să le este suficient dacă le este asigurat putința de alergare la sfârșit de săptămână, știu eu, după amezele, își fac oricum kilometri de alergat atunci. Iubita asta mică ori s-a plictisit aici, ori e foame, că am văzut că pe rând au mai trecut pe la mămica lor pe acolo. Da, care încă nu le refuză hrana. Presimt că după emisiune toți vor trece așa. Eu cred că o și las să meargă dacă nu mai vrea să stea sau... O punem la mămica ei un pic. Așa. Vreau să-mi spuneți cum e atmosfera la dumneavoastră acasă. Nu ați fost nevoiți să vă luați concediu, că e mult de lucru cu ei. Din păcate, în perioada asta a fost destul agitație la primărie, așa că n-am putut să-mi iau concediu, dar în schimb... Mai aveți ajutoare? Nu. Aoleu. Nu, dar în schimb, soțul într-adevăr și-a luat concediu. Și mai facem cu schimbul. Păi văd aici cât de supra-solicitați sunteți cu ei și îmi imaginez că nici acasă nu este mai ușor. Nu-i nimic, peste un timp ei vor pleca către alți stăpâni. Deja știți unde se îndreaptă fiecare sau o parte dintre ei? Știm cu siguranță că o fetiță va rămâne la noi ca să continue numele Canisei și cu acele calități pe care spuneam că le-am dorit. Se mai știe că o altă fetiță va pleca pe muntele Athos la un
călugăr care de mai multă vreme ne-a contactat și urmărește evoluția lor și așa mai departe. Sigur că intră în categoria de donații și tot în categoria de donații vom încerca, dacă va fi bine privită încercarea noastră, de a face o donație chiar familiei regale de România, care în prezent nu are un barzoi și foarte interesant. Da. Ei, cam asta este deocamdată. Mai departe sunt sigur o mulțime de prieteni, soțul care este activ pe Facebook are circa 500 de cunoștințe, toți cu barzoi. Sunt convinsă. O să vă urmărim și noi pe Facebook, că deocamdată nu mai avem timp să povestim, vă așteptăm cu drag să mai vorbim altă dată. Vă dorim să fiți sănătoși, să creșteți mari și mai ales sănătoși, exact cum spuneam că e cel mai important, nu? Vă mulțumim pentru prezență și vă așteptăm cu drag oricând aici la o cafea. Mulțumim tare mult! Dragilor, vă mulțumim pentru atenție, vă așteptăm mâine dimineață la ora 7 fix la cafea. Dă-ule start dimineții tale. Începe ziua la cafea cu Anca. Premiul Autogrup Deva te trimite la plajă. Vino până în 15 mai la Premiul Autogrup în Sfântul Halm, cumpără 4 anvelope de vară Goodyear, Dunlop sau Fulda și primești cadou pe loc un set de plajă. Premiul Autogrup Deva, cele mai bune prețuri la anvelope și cea mai complexă gamă de servicii auto. Reparații anvelope, geometrie roți, îndreptări jante, schimb de ulei și filtre. Toate la o înaltă calitate și la prețuri imbatabile. Competiția continuă! Fereastra Eco îl trimite la Băile Felix pe Dumitran Adan. Cu acest talon și cu 3 ferestre cumpărate am câștigat un bilet la Băile Felix. 4 motive să cumperi fereastra Eco. Reduceri de până la 35% numai de Paște. Profil de 6 camere la preț de 4. Garanție extinsă la 10 ani. Plus 100 de premii la final de cursă. Fereastra Eco în Deva, strada Mihai Viteazu, numărul 112, lângă cuptorul italian. În Hunedoara, lângă Școala Generală numărul 1, Simeria, strada Atelierului după pod și în Orăștie, strada Nicolae Bălcescu la Enache. Green Waste Management își respectă și în 2013 filozofia cu care a venit la Orăștie, aceea de a trăi în armonie cu natura. Cea mai mare fabrică de sortare a deșeurilor nepericuloase, domestice și comerciale, oferă tehnologie de sortare performantă, servicii de calitate pentru autoritățile locale interesate de protecția mediului. Plasticul, cartonul, metalele feroase și neferoase, textilele sunt recuperate și trimise spre reciclare. Acum Green Waste Management Orăștie caută noi soluții pentru reducerea depunerilor la groapa de gunoi. Fracțiile rezultate pot fi utilizate ca și compost în agricultură sau pentru coincinerare în procesul industrial. Destine Asigurări, un nou broker de asigurări în Hunedoara. Centrul de asigurări Destine încheie în condiții avantajoase asigurări pentru mașină, locuință, viață, poliță RCA și casco, asigurări pentru călătorii, sănătate, pensii private, proprietăți, răspunderi civile și garanții licitații. Centrul de asigurări Destine vine în sprijinul clienților cu oferte garantate și promptitudine la cele mai bune prețuri. Centrul de asigurări Hunedoara oferă clienților consultanță în privința polițelor de asigurare adaptate necesităților individuale, dar și negocierea condițiilor contractuale a primelor de asigurare plătite de client și, bineînțeles, garantat cel mai mic preț din Hunedoara. Centrul de asigurări Destine din Hunedoara este deschis zilnic de luni până vineri dintre orele 9 și 18. Destine Asigurări Hunedoara, fiindcă existi. Automneu Service Road să extinde, firma de Viana a deschis un centru de vânzări și service la Hunedoara. La Autopneu Hunedoara se comercializează anvelope pentru toată gama de autoturisme, utilaje agricole și industriale. În plus, se oferă servicii de consultanță pentru persoanele fizice și juridice. Cele mai bune mărci de anvelope din gama premium sunt recomandate la Autopneu de un personal calificat. Centrul Autopneu de la Hunedoara are și o ofertă bogată de jante și execută service complet de roți. Centrul situat pe Bulevardul Traian, numărul 3 bis, este deschis zilnic de luni până vineri de la 8 la 18 și sâmbătă de la 8 la 14. Cele mai bune oferte și soluții pentru echiparea mașinii sau reparația ei le găsiți acum și la Centrul Autopneu din Hunedoara. Cunosc fotbaliștii. Pe iubitul lui Crudu, cum îl cheamă? Păi nici domnul Gigi nu știe. Nilă. Nilă. Da. Ăsta îl trimit la CFR? Toată lumea. La CFR? Da.
Nu, săracul. El... La Cluj, mă. Ar vrea să plece, da, dar domnul Rei capaz să-l mai ține. Îl mai ține? Da, să-l mai chine un pic. Să ce? Să mai chine reciproc. Așa, am înțeles. Nu, că nu ne... Deci nu pleacă, deocamdată rămâne. Eu sunt pe Giro d'Italia, îmi pare rău. Nu... Săptămâna asta rămâne. Da? Da. Doamne ajută. Astăzi, în frumoasa emisiune, băi, Nelson, îi avem pe domnii de la Proconsul. Aplauze. Pentru memelul de la Camera 1 avem Cheo și Schizo Skills, că, da, să-ți mai aducă o vinidități. Foarte bine, foarte bine. Avem discuții despre aplicații pe telefonul mobil și mai ales, doamnelor și domnilor, astăzi, după un travaliu ce a ținut niște săptămâni, suntem în măsură să